Seria Regăsirea puterii interioare, compromisurile și alegerile greșite, prețul autoabandonului. Episodul 4. Curajul de a întrerupe un drum greșit, chiar dacă ai mers prea departe. Există momente în viață în care simți că ai mers prea departe ca să te mai întorci. Ai investit prea mult, ai sperat prea mult, ai iertat prea mult, ai justificat prea mult, ai așteptat prea mult. Și totuși, în adâncul tău, știi că drumul pe care mergi nu te mai reprezintă, știi că te micșorezi ca să încapă poveste, știi că ai pierdut bucăți din tine pe traseu, știi că prețul pe care îl plătești e mai mare decât orice câștig. Dar frica îți spune, e prea târziu să schimbi ceva. Adevărul este exact opusul, e prea târziu să nu schimbi ceva. De ce este atât de greu să întrerupi un drum greșit? Pentru că mintea confunde investiția cu destinul, efortul cu compatibilitatea, timpul petrecut cu sensul, atașamentul cu iubirea, obișnuința cu siguranță. Mintea spune, dacă am mers până aici, trebuie să continui. Sufletul îți spune, dacă ai mers până aici, ai învățat suficient. Curajul nu înseamnă să mergi înainte, ci să recunoști când trebuie să te oprești. A rămâne într-un loc care te doare nu este loialitate, este autoabandon. A forța o poveste nu este iubire, este negare. Curajul adevărat este să nu mai negociezi cu adevărul, să nu mai sperii împotriva evidenței, să nu mai amâni ceea ce știi deja, să spui ajunge, chiar dacă vocea îți tremură. Curajul nu este puterea de a continua. Curajul este puterea de a nu te mai trăda. Când spui stop, nu pierzi ceva. Te recâștigi pe tine. Cea mai mare teamă este, dacă plec, pierd. Dar în realitate pierzi doar suferința repetată, stagnarea, închiderea, confuzia, anxietatea, speranța care nu duce nicăieri, versiunea ta micșorată. Când întrerupi un drum greșit, nu pleci din poveste, pleci din rănirea ta continuă. Curajul nu vine din forță, vine din sinceritate. Nu trebuie să fii puternic ca să pui capăt unui drum greșit. Trebuie să fii sincer. Cu ce simți, cu ce îți lipsește, cu ce nu mai poți accepta, cu ce nu mai e pentru tine. Sinceritatea este actul prin care te privești fără filtre. Aici nu mă mai regăsesc, aici nu sunt iubit cum am nevoie, aici nu cresc, aici mă pierd. Și din această sinceritate se naște curajul. Oprirea nu este sfârșit, este recalibrare. Când spui stop, universul nu-ți închide ușa, ți-o deschide pe cea potrivită. Când renunți la un drum greșit, nu renunți la iubire, renunți la iluzia unei iubiri care nu putea deveni. Când întrerupi un compromis, nu pierzi stabilitatea, recapeți axul interior. Când te întorci dintr-un loc care te rănea, nu fugi. Este un act de întoarcere acasă. Adevărul final, nu este prea târziu pentru cineva care se întoarce la sine. Timpul pierdut nu este pierdut, este învățare. Drumul greșit nu este greșit, este revelator. Durerea nu este pedeapsă, este ghid. Ai mers suficient de departe ca să știi acum ce nu te mai reprezintă. Iar când închizi un capitol cu demnitate, nu rupi povestea, îți continui destinul. Și în final înțelegi, nu ai plecat de la cineva, ai revenit la tine.